Bună dimineața, bine te-am regăsit, Nadina. Suntem la penitenciarul Rahova. Aici însă de aseară a intrat Liviu Dragnea și a petrecut prima noapte în spatele gratiilor. Va rămâne, este în continuare în carantină încă de aseară 21 de zile, după care se va alege regimul de detenție pentru acesta, închis, deschis sau semideschis. Sunt fel și fel de informații care au venit, unele dintre ele confirmate, informații potrivit cărora astăzi familia lui Dragnea va veni aici pentru a aduce acestuia pachet alimente, dar și haine, urmând ca apoi să se stabilească zilele de vizită. Un lucru este foarte clar, avocata acestuia, Flavia Teodosiu, a și confirmat că astăzi va ajunge aici. De ce? Păi, bine, este această hotărâre definitivă și irrevocabilă dată, 3 ani și jumătate de închisoare cu executare pentru acesta, dar să nu uităm două aspecte extrem de importante. Unu, faptul că are căile extraordinare de atac la îndemână și aici vorbim de contestație în anulare și de recursul în casație și Flavia Teodosiu va veni astăzi, va veni și zilele următoare pentru a stabili strategiile viitoare de atac, pentru că vă dați seama cu siguranță că avocații acestuia, avocații destul de puternici în România, vor face absolut tot posibilul și vor urza de toate căile pe care le au la îndemână pentru eliberarea lui Liviu Dragnea. Ce mai vreau să punctez este un lucru extrem de important. Să nu uităm data de 5 iunie, atunci când judecătorii de la Curtea Constituțională a României urmează să se pronunțe pe acele completuri specializate. Acele completuri specializate care, dacă judecătorii de la CCR vor admite sesizarea lui Florin Iordache, acele pedepse din primă instanță vor fi anulate. Se va aplica însă acest aspect pe viitor. Dar să nu uităm acel termen legal de 30 de zile pe contestațiile în anulare, ceea ce înseamnă că Liviu Dragnea, dar și alții care sunt în situația lui în clipa de față, ar putea depune în acel termen de 30 de zile acea contestație în anulare și sunt foarte mari șanse ca pedeapsa lui să fie anulată, la fel cum, de exemplu, ar putea foarte bine să se întâmple și în cazul Elenei Udrea. Asta v-am dat un exemplu. În rest, dacă ieri Nadina a fost balamuc aici la penitenciarul Rahova, fix de acolo, de la intrare până undeva la ușa pe care a intrat Liviu Dragnea cu dusterul poliției, pentru că au fost cei de la Rezist. Astăzi este liniște, sunt foarte mulți colegi din presă, pentru că spuneam, zilele astea o să fie oarecum un pic de agitație, pentru că familia, atât băiatul lui Liviu Dragnea, iubita acestuia, Irina, nora lui Dragnea, probabil vor veni aici ca să-l susțină moral pe Liviu Dragnea. Roxana Ciucă, mulțumesc foarte mult!